Nu mă înțelegeți greșit. Dați-mi like-uri cât mai multe la toate postările, că vreau să fiu primul, mă, bă, eu vreau să câștig bani de pe spinarea voastră, mă, să fie clar! Vă salut! Mi s-au adus critici că postez clipuri cu prea multă natură moartă. Lumea dorește să mă vadă mai des. No, asta se va întâmpla astăzi. Ce vreme! Ce vreme! Ca de nordul Germaniei. No, și am zis că hai să schimbăm un pic așa modul. Clipurile astea așa de cugetări alese, cugetări dubioase, dubașe, cum vreți voi să le ziceți. O să mai apar și pe fotoliu din odaie, dar sincer am avut chef să stau astăzi acasă și chiar am simțit nevoia să fac așa un format nou, de genul daily vlog, chiar dacă nu o să fie daily, pentru că noi mai și muncim. Nu putem să ne ocupăm tot timpul cu hobby-ul ăsta. Dar în fine, ce vedeți voi aici e un fel de dealul deasupra localității unde locuiesc. Da? Natură moartă, mă! Natură moartă cu ceva viu în mijloc. Adică, aia era să cac în căcat de câine. Aici sunt mulți care se plimbă cu câinii. Ce rece îi! Da, vine și aici iarna. Deși aici iarna nu prea are zăpadă, nu că ar mai fi având zăpadă prin Europa. Dar am înțeles că România s-a nins un pic așa de, cel puțin în Transilvania. Da? Aici e mai greu cu ninsoarea, pentru că fiind așa în nordul Germaniei, suntem direct influențați de curenții de la Marea Nordului, care aduc umiditate foarte mare, dar iarna cu greu scade sub 0 grade ca să poți avea zăpadă. Haideți să atingem niște subiecte ce m-am gândit eu azi să povestim așa un pic. Mi-ar plăcea tare mult să veniți și voi cu reacții, cu comentarii la clipul ăsta, să vă dați cu presupusul, că e de bine, că e de rău, nu contează. Bă, de când a apărut like-ul, butonul de like de pe Facebook, românul s-a făcut frate cu like-ul. Prima oară românul a fost frate cu codru și de când a apărut, mai știu, de prin 2006, butonul de like, ziceți-mi voi dacă greșesc, anul, inventat de Rosenstein. Ce nume de evreu! Ce nume de evreu! Bă, unde te uiți la toate invențiile astea care produc banii, tot câte un evreu. Nu știu dacă chiar e evreu, dar numele e de Rosenstein, e de evreu. Care a inventat like-ul pentru platforma de Facebook. Ăsta e omul. N-am studiat despre el. Îl știu din Dilema Societății, documentarul ăla de pe Netflix, care e foarte actual de altfel la ce se întâmplă acum. Doamne, de când a apărut like-ul ăsta pe Facebook, românul dă like în draci. Și în majoritatea cazului dă like-uri de Ampulia. De exemplu, postezi un text că ți-a murit mâța. Like. Postezi, scrii că ești în doliu că ți-a murit bunica. Like. Deci nu există să nu postezi ceva, indiferent că negativ sau pozitiv, primești like-uri. Să știți că acolo mai sunt niște butoane pe lângă like-ul ăla, știi? De reacții astea virtuale, un zâmbet, poți să pui o inimioară, o grămadă de chestii, de alte chestii de făcut, să arăți alte reacții de genul ăsta, dar românul dă like. Cu atât mai mult cu cât a crescut mai mult accesibilitatea internetului, în special la persoanele în vârstă, aceste persoane, neînțelegând cum funcționează platformele și învățând doar cum să
scrie 2-3 cuvinte și cum se dea like la alte reacții și postări, folosirea like-ului este și mai proastă, să zic așa. Ești nervos, postezi despre politică, nu ți-o convenit ceva, pac, primești like. Se postează incendiile din pădurea amazoniană. Like-uri. Deci oameni buni, eu nu înțeleg. Și asta e o chestie majoritară, e un fenomen care eu îl văd zilnic. Ori, ceea ce se face în mediul virtual este o oglindire directă a ceea ce face omul în viața de zi cu zi. Chestia asta arată faptul cât de îndobitocit este omul de rând. Și aici inclusiv eu mă consider un om de rând. Dar măcar să ai bunul simț să citești până la capăt ce postează omul ăla, să... Știți cum e? Like-ul ăsta este prost înțeles ca ceva de genul ăsta. Dacă dau like, e cumva un reflex din ăsta. Dacă dau like, l-am băgat, știu omul că l-am băgat în seamă. Nu! Omul care postează poate să vadă statistici, câte reacții o produs postarea lui, cât engagement, adică cine s-a uitat efectiv. Deci nu trebuie să dați ca animalele like-uri peste like-uri pentru indiferent ce postare. Eu nu zic nu. Like-ul până la urmă pentru orice platformă virtuală de genul ăsta și la YouTube la fel. Like-ul în funcție de cât de mulți like-uri ai pe o postare, îi crește calitatea postării. Ori algoritmul din spate, dacă citește multe like-uri, consideră că ai făcut o postare de calitate și te ridică în rang. Adică poți să fii mult mai vizibil. Ceea ce e super ok. Da? Dar mă doare când vă zic. Deci, postări, nu știu câți morți în accident. Like. Manipulare COVID-19, nu știu ce. Like-uri. Cum să dai dracu like-uri, la așa ceva? Înțelegeți? Lăsați-o mai moale. Că e oglindirea activității voastre, e oglindirea în viața de alea. Păi nu vă mirați că suntem așa de manipulați, mă. Când trăim ca dobitoacele, ca niște animale domestice care trăim să producem și atâta. Mă. Ce să ne mai așteptăm că vrem rezultate nu știu de care la alegeri, indiferent că sunt parlamentare sau prezidențiale, că vrem schimbări în țară, și nu numai în țară, în lume, mă. Când nu suntem în stare să percepem realitatea, să înțelegem lucrurile așa cum sunt, mă. M-am enervat. Hai să vă mai arăt așa, știu, o țări de pădure de asta așa vikingă, black metal. Că de când o vin toamna și m-am apucat de vlogging, pe cuvântul meu de onoare, că îmi pare rău că m-am lăsat de muzică, că aici material, deci faci niște clipuri, vii așa în izmene de alea negre, vii vopsă pe față, te proptezi, uite așa, între copacii acolo, înțelegi? Și bagi 3 urlete și ai făcut un clip de black metal, mă. Mâncava șpana să vă, Count Grishnak, mă. Number one, ce să mai... No. Da, vremea trece, pietrele rămân, știi, vorba aia. No. Și cam asta îi. Trebuie să, vorba aia că ca să se întâmple o schimbare în societate, într-o țară, așa, trebuie omul de rând să se schimbe, trebuie tu ca persoană să te schimbi și perfect reală. Dacă tu nu te schimbi și tu rămâi dobitoc și mai e și o problemă, mă. Noi alunecăm cu toții pe o pantă din asta în jos, pentru că suntem și... Nu doar că nu gândim, suntem ușor de manipulat și datorită noilor tehnologii care se folosesc, care se bazează foarte mult pe reacții de astea organice, știi, pe impulsuri, știi? Îți creează impulsuri emoționale, tu nu mai gândești obiectiv și te apuci și dai
like-uri, share-uri, știi? De aia și pe cât posibil cei care aveți copii, nu mai postați pe rețelele sociale poze cu copii. Există o lege bine definită în Germania sub umbrela Datenschutz, a securității datelor, prin care se precizează treaba asta. În grădinițe, în educatoarele nu au voie să posteze pozele făcute. Pozele cu copiii dumneavoastră se fac în grădinițe indoor și ele sunt arhivate pe un singur calculator, nu se face share pe nicio rețea socială și se dau părinților în format fizic, pentru a nu putea fi copiate și răsfirate mai departe fără acordul altor părinți pe aceste rețele de socializare. De ce se face lucrul ăsta? Pentru că au apărut tot mai multe cazuri în Germania și nu numai în Germania, în general, cam în toată lumea, aceste rețele de pedofili care, cum să vă spun, au ajuns să folosească tehnologia pentru a răpi copiii. Se bazează foarte mult pe funcția de geolocation. În momentul în care tu postezi o poză pe o rețea de socializare, chiar dacă tu nu scrii location-ul respectiv, există o funcție de geolocation care poate fi identificată de aceste rețele și dacă la comandă se ordonă răpirea un anumit copil, localizarea lui este foarte rapid făcută și cum vorba aia, nu ți-l fură din casă, dar poți să ieși pe stradă și un pic ai întors capul și ești filat și o dispărut. S-au întâmplat atât de multe cazuri de genul ăsta. Autoritățile de aici, mai ales din Germania, au avut cam de 2 ani de zile o grămadă de incidente de genul ăsta. Sunt niște procese, vă spun, extrem de complicate, cu niște rețele care sunt extrem de răsfirate, implicați oameni cu bani, oameni, cum să spun, clientul de obicei este cam peste 40 de ani, bărbați majoritatea, sunt povești de groază, sunt rar mediatizate aceste povești, însă s-au ajuns la un număr atât de mare încât au cam răsuflat și în mass media. Procesele în general se fac cu ușile închise. Din păcate, maltratarea copilului în Germania și în Belgia s-a ajuns la un nivel foarte mare. Deci sunt rețele care se folosesc de copii ani de zile. Deci este absolut animalic și trist ceea ce se întâmplă. În fine, de aia să spun, aveți grijă cum folosiți rețelele de socializare, pentru că pot aduce necazuri mari, pot aduce și beneficii. Vă repet, mie dați-mi like-uri, că vreau să câștig bani pe seama voastră, dar grijă mare ce se întâmplă. No, așa. Înainte de a nu-mi cădea telefonul pe jos de pe suportul meu de senzație chinezesc, vreau doar să vă aduc aminte să dați subscribe la canalul de YouTube, la Băgătorul de Seamă, să apăsați pe clopoțel ca să primiți direct notificările atunci când postez ceva nou și dați-mi like-uri. Dați-mi cât mai multe like-uri și share-uiți mai departe. Nu păstrați doar pentru voi filmulețele mele. Dați-le mai departe, share-uiți mai departe, să vadă toată lumea cum trăiește Băgătorul de Seamă în un nivel micro-universul lui. Da? Micro. Haide, v-am pupat. Ciao!